Salut! Astăzi ne jucăm acest hobby. Așa pare că am intrat pe surarea prietenii mele cele mai bune. Hai să o salutăm. Să vedem. Bună! Și asta. Ha? Ok, asta a fost cam ciudat. Ui! Visit. Up. Da. Bun. Yay! Mă miră cum de sunt la stage-ul ăsta, la 400 și ceva, pentru că nu mi-aduc aminte când am mai jucat jocul ăsta. Din păcate, nu prea mi-aduc aminte, pentru că eu l-am văzut acum, mi-a dat la recomandate. Și am văzut, acum când am intrat, că totuși l-am mai jucat. Deci, eu nu am jucat acum fix înainte de videoclip nimica. Da, sunt șmecher. Hop! M-am prins de ce? Uite-o pe Maria. Opa! Opa! Ia, ne-a răspuns? Nu. Ea a ajuns abia la 100 de stage-uri. Mie cred că o să-mi apară cam reușit să ajung la 500 deja. Hop! Ok. Of. Doamne. Bun. Hai. Dăm pam. Revenim. Am revenit. Am ajuns la 600 de stage-uri. Și am început foarte bine filmarea. Uitați-o pe Maria. Ne-am întâlnit și cu ea. Așa. Stai. Să ies bine. Hai, spunem și Mariei salut! Salut! Hop! Haide, bă, așa. Cred că scrie. Ea este clasa a doua. Uite, m-a salutat. E foarte frumos. Mamă, dar cad de multe ori.
e posibil să apară că, cum să explic, că acum eu iau astea cum este acum, doar că nu mi-apar și mi-apar de-abia mai acuși, din cauza internetului, vedeți? Am 50 și ceva și acum am 64, nu 65. Mamma mia, poc. Da, I'm very good. Hop, poc. Poate nu mai cădem de 100 de ori. Opa. Și ea este foarte bună la obiuri ca mine. Poate mai facem un videoclip împreună. În apel poate o auzi și pe ea. Ne gândim. Asta doar dacă acest videoclip va strânge multe like-uri. Ia să o întrebăm. Hop. Hai să vedem cine ne răspunde. Nu prea fac atât de multe like-uri, acum depinde. Maximul meu de like-uri a fost la un videoclip scurt, un shorts, care 1000. Oh, super. Credeți că facem? Hai să facem. Stați, nu știu ce am făcut. Haide, yay! Ui! E foarte frumos. Deci, dacă acest videoclip va strânge 1000 de like-uri sau poate chiar mai mult, cine știe, doar dacă voi ne ajutați să vedem, poate facem un videoclip și cu Maria, special. Haide, măi, uitați, m-am omorât, dar nu mă dă. Ai, oi, da, I'm very good. Și acum m-am respawnat. Am căzut. Vai, Doamne. Eu zic să revenim când la urmă să facem și partea a doua, în care să ajungem la final. Ne vedem data viitoare. Ok, prieteni. Da, și cam am blocat aici. Cam tare. Hai să facem și totuși 91. Sau hai să ajungem la 700, vreți? Că doar nu mai e foarte mult. Uite, ajungem în 3 secunde. 1. Nu, stați. În 5. Dar mai întâi stați să mă respawnez. Vai, Doamne. 1. 2. 3. 4. Și 5. Uhu! Și 701. Ne vedem data viitoare. Pa!